Băi, vere, ce e prețul ăsta la șorici, mă? Le-ați dat la porc să bea numai Corvazier sau Hennessy? Ce i-ați făcut la porcia de prețul ăsta așa mare? Pe 3 kg de șorici, echivalentul la un Logan din 2016. Băi, băieți, e neam cu ăsta, cu regile cears ăsta de aici, din Anglia. Ce-i cu porcul ăla? Că nu înțeleg de ei așa șoriciu scump. Băi, mâncă-vă și curul vostru, mai bine banii de șorici mă joc la tombola la mine în bio acolo, știți voi. Bag toți banii aia, ce dracu. Stau să-mi cumpăr șorici, așa am și eu așteptări, că iau și eu un șeptar. Și auziți, mă, ce porci au ăștia, fute mai în gură viață, porci de... Nu știu ce porci sunt, băi, fraților, dar e teroare. V-am spus, cu banii ăștia, echivalentul la un ăsta, la un Logan din 2016. Tărească Dumnezeu, ce porc o fi ăla? Tare curios și eu porc o fi ăla. Bă-l dracu porc, ce șoriciu avea pe el, cu foițe de aur, ce șorici e ăla? Nu e, mă, că adevărat, a nebunit lumea de tot. Ați nebunit de tot, bă, țineți-vă șoriciu, mâncați-l sănătoși. Hai, vă pup.